Poți tu să-ți dai cu fum cât vrei, tăticule, că eu tot o să prind. Bă, cum să scot arma? Și n-ai niciun clops în ea. Bă, deci dacă eram în realitate, aruncam cu ea după el. Nu știu că poți jumătate de sandwich pe monitor. Eu joc o forculiță în mână. Cu o mână stau pe mouse, cu una pe tastatură și cu una țin o forculiță. Bă, unde s-a pus să lasă moară, mă, ăsta? A, să las, așteptăm, nu mergem acum. Că am putea să nu-mi plas spate acum să murăm. Sari în el. Sunt foarte curios ce se întâmplă. Că știu că se întâmplă ceva. Murim. Eu sper să nu, dar... Bă! De ce un... roșu? E ok. Eu te înțelegem. Îți dau un șut, îi cazi în lavă. Ce proaste-s oamenii voastre! Nu pot să cred. Nu pot să cred. Vreți să arăt schema 15? Schema 15! Și asta e 17. Am dat outplay la joc. Watch me do it. Când zic, hai să facem muzică, facem. Ca să pară că dacă suntem serios și ne unim, facem. Neserioasă. Coai mama la jocul ăsta e neserioasă. Dacă ești praf. Cum? Oh my god! Uite în dreapta, vezi pancilul ăla? Ce chestii! Am gândit la fel. Bă, dar și ceva eu nu m-am puxat pe undeva, pula că nu o să avem roboția ei. Bate palma. Ah, dau să cu pumnul în pământ. Am dat triple kill. Nu pot să cred. Arunc furic de viață. Stai cu o dată. Bum! Nu vin pe proastă, puteau bate-l pe ăla. Am spus prost fiind așa pentru mine.
iar n-am gândit. Da, a ajuns și Seiko, a ajuns pe a ajuns direct la cuvintul ăla, dat Colin 0. Băi, eu sunt mai bun decât voi, dar nu știu ce. Bă! Nah, fam! Nah, fam, you ain't getting this one! Vine grenada! Bă, nu pot să cred așa ceva! Bă! Deci nu... We're not gonna make the runway. We're gonna have to ditch this son of a bitch and hope for the best. Adică, batule! Mă, ce dracu, mă! Da, că am eu getaway-ul, perfect. Mergem undeva și luăm un avion. Ce o să fac, o să vedem după noi cu avionul? Ce-mi place aia? Bă, ce chior am fost. Am murit! M-a lovit podul! M-am pucit o chestie și nu mai am... Pe mine m-a lovit podul! Am fost. Cum poți fi așa chior? Sari! NOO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 O
Hai să ne pușim, frate. Hai să ne pușim. Bă, nu! It was at this moment that he knew. He fucked up. Nu!